Salutare, dragilor! A trecut ceva timp de când nu ne-am mai văzut aici. Unii dintre voi v-ați întrebat ce s-a întâmplat, unde am dispărut. Le mulțumesc celor care mi-au scris ușor îngrijorați de absența mea. Știu că îmi doriți binele și că vreți să știți despre mine. Așa că azi am venit să vă povestesc. După tratamentele grele, după operație, după șederea la Cluj pentru radioterapie și după toate emoțiile intense trăite, am simțit nevoia să mă opresc. Să tacă tot ce era în afara mea, ca să pot auzi ce se află înăuntru. Nu am dispărut, m-am retras. Am avut nevoie să fiu eu cu mine, fără camere, fără postări, fără a explica nimic nimănui. Am citit, am ascultat, am scris, dar mai ales am întrebat. Am analizat etape ale vieții mele, decizii cheie pe care le-am luat și motivația adevărată din spatele lor. Am dorit să aflu cauzele îmbolnăvirii mele, pentru ca de acum să trăiesc conștient și să evit să mai ajung vreodată în situația în care să nu mă mai aleg pe mine, în principal din lipsă de iubire. Mi-am pus întrebări grele. Cine sunt eu acum, fără părul meu, fără sânii mei, fără munca mea, fără vechile mele pasiuni, fără statut, fără certitudini? Le cerem copiilor de liceu să pășească plin de curaj înspre viața de adult, fără experiență, fără autocunoaștere, în unele cazuri fără posibilitatea de a alege. Dacă stau să mă gândesc, nu pare foarte corect. Pentru că, iată-mă acum, la peste 40 de ani, trebuind să iau aceleași decizii ca la terminarea liceului. Așadar, cine vreau eu să devin? Să nu știu, e frumos, e fluid, e plin de posibilități. Însă ce fac eu cu tot ce am trăit? Ce sens pot da suferinței mele? Am ajuns să cred că toate se întâmplă cu un scop, cu un motiv, inclusiv lucrurile pe care le percepem ca profund negative. Însă, care poate fi explicația din spatele unor boli înfiorătoare, din spatele unor pierderi greu de cuantificat? Să faci un pas înapoi, să privești obiectiv situația de ansamblu, încercând să vezi cum a lucrat pentru tine universul, chiar și în cazuri aparent sumbre. A fost printre cele mai grele lucruri pe care le-am făcut. Dar cumva am reușit și s-a făcut lumină. Am văzut că, în ciuda tratamentelor agresive și a pierderilor evidente, am avut parte, grație unui echilibru perfect al naturii, de sprijinul necondiționat al celor dragi ai mei și totodată de o rezistență incredibilă a minunatului meu corp. Și uite așa am învățat să-l iubesc, să-l ascult, să fiu teribil de mândră de el și de capacitățile lui mult subevaluate anterior. Da, am pierdut multe sau le-am lăsat să plece de la mine, dar în schimb mi-am regăsit credința și mi-a devenit extrem de clar că fără ajutorul acelei forțe vitale ce ne animă pe toți, nu aș fi reușit să trec prin asta. Acum nu mai am nicio certitudine. După un astfel de diagnostic nu mai ești sigur de nimic. Dar treptat am înțeles că lipsa siguranței e de fapt o binecuvântare. Ca un nor s-a ridicat iluzia în care trăiam și am învățat să mă bucur de clipa prezentă și atât. Știți cât de magică poate deveni viața atunci când trăiești în permanență în bucurie? Când înțelegi ce privilegiu extraordinar este să fii viu acum pe această planetă și cât de mici erau șansele să se întâmple asta. Și iarăși revenim la întrebări grele. De ce eu, aici, acum? Care este sensul? Știți deja că oamenii dragi din jurul nostru ne sunt cele mai fidele oglinzi. Ieri eu am avut norocul și curajul de a mă uita în multe oglinzi în ultima vreme. Și, pe măsură ce prin conversații profunde se mai ridica încă o oglindă și îmi reflecta lucruri importante despre mine pe care singură nu am fost capabilă să le văd, am reușit să formez o imagine mai completă. Și povestea din spatele imaginii mi-a transmis că scopul sufletului meu pe acest pământ este să evolueze ajutând. Nu am venit aici să sufăr, nu am venit aici să gătesc, chiar și lucruri extraordinare. Nu am venit aici să vând sau să mă îngrop într-un birou alergând cu obiective inventate, ci nu au nicio legătură cu realitatea mea. Am venit aici să acționez în acord cu adevărul meu interior, să creez conexiuni autentice, să schimb în bine viețile din jurul meu, să găsesc răspunsuri la întrebările și nevoile apărute natural, să ghidez cu dragoste, calm și blândețe. În perioada asta m-am tot plimbat, fără boală, căci acesta este statusul meu actual, NDA, No Evidence of Disease.
fără angajamente, fără limitări impuse de mine sau de exterior. Am pus în practică tot ce mi-aș fi dorit să fac în trecut și cumva nu am reușit până acum. Uneori am avut impresia că mă învârt în cerc. Însă, din fericire, dacă ești deschis și atent, vezi că universul îți lasă o dâră de firmituri, iar oportunitățile par să vină către tine. Căutările mele interioare și exterioare, oglinzile dragi cu care am discutat și, în cele din urmă, intuiția mea, toate au dus într-un punct de convergență și am putut în sfârșit vedea. Primii ani ai vieții mele au fost despre încercări, eșecuri, testări, greșeli inimaginabile și lecții prin experiență. Am învățat din mers, m-am ridicat și am continuat. Am jucat diverse roluri, de fiică, de studentă silitoare și ulterior de soție, de mamă, de angajat, de freelancer, de antreprenor, de subordonată, de șefă, de colegă, de prietenă, de atee, de credincioasă, de creatoare de relații, familii, afaceri, dezastre. Da, am jucat multe roluri în viața mea. Iar acum, după etapa de observare și integrare prin care am trecut, am claritatea că pot să ghidez alte femei în transformarea lor. Tocmai pentru că am trecut prin foc și am ieșit întreagă. E clar, întrebările mele m-au dus spre răspunsuri profunde. Pe parcurs, am descoperit că rana mea nu e doar a mea, e rana multor femei. Rana rupturii de sine, de corp, de încredere, de liniște. Așa că am ajuns să caut neîncetat tot ce ține de femei, de complexitatea lor, de puterea emoționalului lor, de creativitatea ce le definește și le face atât de minunate. Și m-am îndrăgostit, pentru că am înțeles în sfârșit ce creaturi magice suntem. Am înțeles că totul începe cu femeile, că ele sunt creatoare de schimbare, mai mult decât un simplu gen. Femeia e sursa vieții și uite așa, dintr-o energie competitivă pe care am adoptat-o de-a lungul vieții, grație unei societăți deconectate, ce ne învață relații disfuncționale. Am trecut cumva natural către energia colaborării, a susținerii, a iubirii pentru surori. Și atunci am știut că nu pot ține în mine tot ce am învățat. Mi-am dat seama că această călătorie, deși a pornit din boală, mă duce spre vindecare nu doar pe mine, ci și pe altele. Brusc, a devenit clar ce am de făcut. Și am făcut. Am urmat toți pașii pentru a mă certifica drept consilier pentru dezvoltare personală. Am decis că îmi voi dedica timpul, vocea și sufletul femeilor care trec prin dificultăți, care vor să se regăsească, care vor să transforme rana în putere. Dorința mea este să abordăm orice situație holistic, fizic, spiritual, mental, emoțional, toate cu impact social. Așadar, azi mă întorc aici în fața voastră, nu ca aceeași Iulia, ci ca o versiune nouă, mai simplă, mai clară, mai conectată cu esențialul. Am decis să încep un nou capitol, să susțin femei care trec prin provocări, boală, pierdere, burnout, crize de identitate, dificultăți personale și profesionale. De azi mi-am propus să creez un spațiu de sprijin, online și poate în cercuri reale. Voi spune povești, voi asculta povești, pentru că știu că asta ne vindecă. Adevărul împărtășit, blândețea față de noi, iubirea, prezența. Dacă simți că și tu ai nevoie să reconstruiești relația cu tine, te invit să mergem împreună, pas cu pas. În următoarele episoade, voi vorbi despre teme reale din viața noastră de femei. Imaginea de sine după boală, corpul nostru și rușinea, curajul de a spune nu, cum să începem din nou. Dacă vrei să mergi cu mine în această călătorie, abonează-te și transmite-mi, te rog, în comentarii ce provocare ai vrea să explorăm împreună. Mă bucur să fiu din nou aici. Îți mulțumesc că ești alături de mine. Ne vedem în curând.